Competiția e formată din 5 filme din țări diferite. E o coproducție Polonia-Olanda, o coproducție Germania-Coreea și un film din state, unul din Israel și încă un film din Finlanda. Din punctul meu de vedere, queer nu se limitează doar la filme care abordează în mod direct subiecte legate de comunitatea LGBT. Mai degrabă conceptul ăsta de queer cinema se poate extinde și asupra unor filme care au personaje în exclusivitate straight și care nu fac referire de-a lungul filmului în niciun fel la comunitatea LGBT. Din punctul ăsta de vedere, cred că Robin Wood zicea că, spre exemplu, din punctul lui de vedere, Tout va bien ar fi mai queer decât Fox and His Friends a lui Fassbinder. Dar pentru selecție în mod exclusiv am încercat, cel puțin din punctul de vedere al filmelor queer, să mă limitez la filme care abordează în mod frontal tema LGBT și personaje din sfera comunității LGBT. Cred că, de fapt, cel mai important e referirea la identitatea de gen, cumva. Asta e, din punctul meu de vedere, marea umbrelă. Adică în categoria asta poți discuta despre feminism și queer și mai mult, din punctul meu de vedere, e important să fie chestionată identitatea de gen, de fapt, și toate stereotipiile care țin atât de femei, cât și de bărbați, cât și de LGBT. Mă întrebai de asemenea în legătură cu structura filmelor, că în mod normal tendința ar fi aceea de a propune o perspectivă nuanțată, diferită de filmele mainstream. Nu cred că se aplică. Există deja canoane formate și în cinematograful queer. Există deja genul dramei romantice, care este foarte răspândit și care are succes. Două personaje în mod normal, lesbiene sau queer, lesbiene sau gay, cu câteva excepții, transexual sau bisexual. Trăiesc o poveste de dragoste care fie sfârșește în mod fericit cu ei doi trăind în cuplu cu un pudel drept copil sau despărțindu-se în mod tragic și suferind ca niște câini. Cam astea sunt cele mai facile perspective pe care le oferă majoritatea sau filmele mainstream pentru personaje LGBT sau feministe. Ne-a interesat, adică a fost cumva un criteriu în selecția noastră să fie cumva inovatoare și la nivel de formă și de structură cinematografică, adică a fost important. La prima vizionare nu puteau fi discutate. Sigur că poți să aplici grilă feministă pe aproape orice film, dacă vrei. Nu cred că e imposibil. Dar cel puțin pe mine mă interesa să ating cumva tematica asta, în primul rând prin narațiune. Să pot să dezbat în jurul filmului respectiv probleme pe care femeile le au în societate, probleme pe care le întâlnesc în drumul lor. Să poți să-ți ofere în loc de dezbatere, să poți să aplici grila feministă, trebuie să nuanțeze cumva lucrurile atunci când vine vorba de reprezentarea femeii, atunci când vine vorba de raportarea camerei la femeie, la cum o arată, de alegerile pe care femeia le face atunci când vine vorba de viața ei, fie că e viața profesională, fie că e viața personală. Ar fi coproducția Polonia-Olanda, care abordează ideea de privirea unei femei asupra altei femei
și viceversa. Um, Obiectificarea, de obicei problema în cinema, când se vorbește despre feminiști, despre privirea masculină asupra femeii, privirea asta dominatoare a bărbatului asupra femeii, nu se ia în calcul că femeia poate deveni obiectul dorinței altei femei și poate fi obiectificată dintr-o perspectivă feminină și filmul, așa cum este structurat, cumva îți oferă foarte mult spațiu de dezbatere în jurul ideii de obiectificare a obiectului dorinței. Filmul preferat, de fapt, nu este cel din selecție, este cel din deschidere. Da, Andrei. Și anume filmul lui Bruce la Bruce, Pierrot Lunaire. Cumva mi-am dorit foarte mult ca Bruce la Bruce să vină în festival, datorită faptului că filmele lui sunt complet atipice, chiar și pentru un public antrenat sau experimentat, cu ceva experiență în ideea de queer cinema. Sunt destul de riscante pentru public, nu o să fie un succes de box office, un film de Bruce la Bruce vreodată. Și asumă foarte multe riscuri în materie de activism politic. Nu urmează linia mainstream în care două personaje sunt puse într-o relație de iubire, iar relația asta de iubire se desfășoară în afara oricărui context politic, sau dacă se desfășoară într-un context politic, contextul politic este reprezentat în film într-un mod foarte simplist, și anume personajele nu sunt acceptate de societate și încearcă cumva să reconcilieze povestea lor de iubire sau povestea personală de viață cu modul în care ea se reflectă în societate. Și cumva el explorează un pic mai mult dincolo de modul ăsta simplist, om versus societatea rea care încearcă să-l înlăture, să-l dea la o parte. Dimpotrivă, el e agresor de multe ori în film și cumva se folosește de poziția de outsider pentru a păstra o perspectivă foarte fresh, foarte lucidă asupra lumii înconjurătoare. Cred că de fapt se simte confortabil în poziția de outsider și încearcă cât de mult posibil să o păstreze. Iar referitor la Pierrot Lunaire, ce m-a interesat e pe de-o parte conceptul filmului, foarte atipic. Titlul de fapt este preluat din opera lui Arnold Schönenberg, cu același titlu, bineînțeles, iar coloana sonoră păstrată integral în film devine monologul unui personaj care încearcă să-și cucerească iubita, ea fiind o femeie încercând să devină bărbat. N-am neapărat un film preferat. Mă interesează toate cinci și din motive diferite. Și nu-mi doresc decât ca ele să nască dialog și fiecare pe tema lui cumva.